Vă salut, frații mei! Fac și-o vlogul ăsta pentru ăsta de să dă șmecher cu s-ar sta bine într-un treier. Băi, frățiorul meu, dați-ar Dumnezeu sănătate. Prima oară învață să vorbești. Eu nu vorbesc scurt, îți spun adevărul. Mă moară mascuța mea, vin în Craiova și de nu ți-ai luat să arăt eu talent. Nu ce faci tu, frate, pe la bam, bam, bam. Păi bă, boss, ți arăt eu cum se cântă, păi ți-ar sta bine. Ce e asta, mă, mâncați și zici că faci, la ce boală faci reclamă, ești nebun la cap. Și fac duet cu tine, fii atent, pe data, după carantina asta îți promite fratele tău, caută-mă pe Facebook în privat, Salam Voce de Aur sunt. Caută-mă, frații mei, am făcut vlogul ăsta pentru ăsta de să dă șmecher. Cu de la, că s-ar star bine, că să mișcă pe beat. Bă, tu nu știi să vorbești și tu vrei să, stai mă, și tu știi să cânti. Băi, meseria asta pentru tine e foarte grea, bă, boss. Tu când cânti ceva trebuie să te gândești. Bă, stai mă așa că meseria asta nu e de mine. Fraților, am făcut vlogul ăsta și am zis că vreau să-l fac de mult pentru ăsta de să dă Smart 2. Să dă Smart 2. Abonați-vă, fraților, că după carantina asta vă promite fratele vostru că voi merge la Craiova să fac mare duet cu ăsta, s-ar sta bine. Și atunci, frate, să vedeți, Târgu Jiu versus Craiova. Nu mai vreau pantopi de lac versus s-ar star bine într-un treiar. Vă pup și vă iubesc, ăștia de la Târgu Jiu care sunteți cu mine. Dați acolo abonare, like. Făcut like-ul ăsta. Băi, vin eu, frate, la Craiova. Nu. Vin eu la Craiova aici. Salut, sunt cu frații mei. Salutați, frații, și voi, fanii. Sunt acasă, fraților, și hai să vă fac eu dedicație să moară mama. N-auzi, de la Jador. Nu știu cum v-a lăsat inima să mă știți departe de Simina, dar acceptam, de știam că mi-e soarta. Pentru niște bani voi ne-a separat, dar povestea noastră nu s-a încheiat. Puterea dragostei mereu a câștigat. L-am simțit din prima zi că mă vrei la fel de mult. Dar când banii sunt în joc, dragostea n-are noroc. Aoleu Gucci, tu gru Dana, aoleu Versace, tu gru Nana. Știu că îți place, n-auzi, da moda, toate țoalele, toate arpele, 24 de carate au inelele mele. Da moda, se vede, da moda, peste tot. Gucci, Balenciaga, îți iau haine de designer, dar te vreau în tanga. Păi când vreodată o să faci și tu melodii de-astea, mă? Băi, mânzule, tu te-ai cu mine în glume, hai. Vă pupă toți, abonați-vă la mine că revin mâine revin cu un mare vlog.